Bun venit tuturor pe canalul Astrovedic. Astăzi vom discuta despre retrogradarea lui Jupiter și ce poate să vă aducă. Am ales în așa fel încât să aveți harta în față pentru ca mulți dintre voi să înțelegeți despre ce este vorba, cei care nu știu astrologie vedică, dar în mare măsură să înțeleagă despre ce este vorba și, bineînțeles, proprietatea fiecărei planete pe care o avem. Din ceea ce vedeți aici, am pus în prima casă, casele întotdeauna rămân fixe, în prima casă l-am pus pe Jupiter. Vedeți voi, de pe 7 decembrie, Jupiter revine în Gemeni. Nu uitați, vorbim despre astrologia vedică. Deci, dacă la bază voi pune numărul, este numărul zodiacal, deci al zodiei. Gemeni fiind a treia zodie, înseamnă că aici voi pune 3. Pentru ușurința multor dintre voi, putem să scriem chiar Gemeni. După care, întotdeauna se merge în sensul invers al ceasului, a celor ceasornice. Deci următoarea zodie va fi Rac, care are numărul 4, după care va fi 5, Leul, 6, Fecioară, 7, Balanță, 8, Scorpion, 9, Săgetător, 10, Capricorn, 11, Vărsător, 12 pești, 1 este berbec și 2 taur. Planetele pe care le avem acum dispuse sunt în acest moment prezente pe cer în aceste semne zodiacale. Deci, de pe 8 decembrie avem Mercur în Scorpion, Venus era deja acolo, Soarele în Scorpion, avem Marte de pe 8 decembrie în Săgetător, Rahu este nodul nord și întotdeauna se află la o distanță de 7 case cu Ketu, cea de-a doua umbră a lunii. Luna am pus-o aleatoriu în Rac pentru că acum ea merge la fiecare 2 zile și jumătate, este cea mai rapidă și merge dintr-un semn zodiacal în celălalt. Cine dorește să vadă, poate să vadă direct pe Dric Pânceanc. Și, bineînțeles, Saturn în pești, care va rămâne până în 2027 în pești. Bineînțeles, va schimba pur și simplu nakshatra. Și acum haideți să trecem la Jupiter. Voi încerca să desenez în același moment și în același moment să vă arăt de fapt ce înseamnă un Jupiter retrograd, da? Un Jupiter retrograd. Are să-i zicem, o traiectorie deviată mai aproape de Pământ, ceea ce face să aibă o influență intensă. Nu uitați că este cea mai greoaie planetă și ca mărime și densitate și se simte foarte repede acea greutate imensă. De unde și prezența lui Jupiter în prima casă, că poate aduce extinderea. Dar extinderea în ce? Extinderea în greutate aici este. Corp. Pentru că este corpul, sănătatea corpului tău în prima casă. Vedeți voi, Jupiter este acum în Nakshatra Punarvasu. În Nakshatra Punarvasu. Care este semnificația acestei nakshatre? Tolba cu săgeți. Ce înseamnă, pur și simplu? Ei bine, te invită la o repetare, să exersezi la tragerea la țintă până reușești. Este o energie sub forma la care cazi, te ridici. Acest lucru să știți că au chiar persoane importante de pe Mapamont pentru a arăta că în momentul în care tu chiar exersezi acest lucru și îl faci în continuare, cu siguranță vei reuși. Punach înseamnă din nou. Vasu
să strălucești. Ce vreau să-ți spun aici este cazi, te ridici, cazi, te ridici, până vei reuși, până strălucești. Vedeți voi, în general, cu bunar vasul, absorbim energie solară prin vârfurile degetelor, pentru că bunar vasul reprezintă degetele. Câți dintre oameni nu strălucesc prin exercițiu și revin din nou dacă eventual ei cântă la pian sau orice alt instrument. Dar am să vă dau aici un mic secret. Cei care doresc într-adevăr în această perioadă ceva care își doresc foarte mult și mai ales pe sistem material, să nu spuneți că toată lumea o să vrea pe sistem material, da? Punar vasu reprezintă degetele și reprezintă mudra. Mudra sunt de fapt unirea degetelor, folosirea degetelor, niște poziții semnificative de a vă schimba energia și de a aduce ceva. Eu am să vă sfătuiesc cei care doresc într-adevăr să facă, faceți ca experiență, da? Numai pentru 3 zile, nu faceți pentru mai mult, 3 zile atât. Faceți pentru bani Pritvi Mudra. Deci, Pritvi Mudra. Dar am să vă rog să o faceți 3 zile, 15 până la 45 de minute, da? Puteți să împărțiți acele 45 de minute, 15 dimineață, 15 la amiază, 15 seara. Oriunde stați, dar să faceți mudra respectivă. Mudra o veți găsi la rubrica Mudra de pe site-ul meu. Deci intrați pe site-ul meu imsherry.com, aveți și în descrierea acestui videoclip, aveți și în comentariu dacă doriți, vă pun și pagina direct și intrați pe acea pagină. Momentan o voi pune specific Prithvi Mudra, dar să știți că voi pune peste 50 de mudra pentru fiecare în parte ce ar trebui să știți. Nu este o acțiune de numai câteva minute. Vreți să vi se împlinească ceva? Cereți corect, clar ceva? Vreau să-mi lăsați comentarii după 3 zile de la vizionarea acestui videoclip și dacă ați făcut. Deci nu contează că ați vizionat acum videoclipul, că îl vizionați peste o săptămână, un an, când doriți voi, dar să știți că acum este foarte bun. Fiecare perioadă de timp este benefică pentru ceva. Dar pentru cei care doresc o conexiune spirituală și care doresc să se retragă, tot în acest moment, pentru că vorbim de Punar Vasu Jupiter, puteți să faceți Akash Mudra. Cei care poate nu vă doriți acum bani, ci vă doriți să mergeți pe spiritualitate. Da? Încă ceva. Punarvasu Nakshatra, să știți că vine cu dureri de dinți, de palme și tălpi. Dar posibil pentru unii dintre voi să vină cu pierderi financiare de la rudele de pe soț-soție. Punarvasu vine cu mândrie, ambiție, reîntoarcerea prosperității, pentru că este reîntoarcerea la strălucire, da? Pentru unii poate fi recăsătoria, pentru alții reconstrucția unei case, pentru alții poate fi revenirea în carieră după o pierdere, după o cădere. Am să vă dau un exemplu simplu. Revenirea la conducere, așa cum Donald Trump are, să știți că el are Venus în Punarvasu și Saturn în Punarvasu. Deci chiar dacă a trecut prin falimente, s-a ridicat și strălucește în
prezent ca președinte al Statelor Unite. Asta înseamnă. Deci, uitați-vă și voi la voi pe harta voastră, dacă aveți o planetă în Punarvasu și specific casa în care stă și semnul zodiacal, o activează și felul în care este activat. Ce este foarte interesant aici? Este interesant pentru că Jupiter este retrograd, dar este în trină cu Rahu. Ce înseamnă trină? Întotdeauna faceți un triunghi. Deci asta învățați întotdeauna. E un triunghi. Haideți să-i facem un triunghi cu roșu. Vom merge... Aceasta este trina. Deci, dacă vom face pur și simplu aceste linii, vom face, de fapt, triunghiul respectiv, care îl activează pe Rahu. Da? Și aici aveți, de fapt, o trină cu Rahu. Ce înseamnă? Păi, Rahu este conectat cu aviația, poduri, probleme respiratorii, falsuri, scamuri în bănci, o atenție deosebită către animale mari, vaci, balene, cai, elefanți și o grijă acută, mai ales după ploi torențiale. Jupiter fiind carca pentru copii, să știți că vor apare la suprafață multe neajunsuri și probleme care au stat ascunse. O atenție deosebită la cei care au combinația Rahu-Jupiter. Poate pe harta voastră unii dintre voi aveți Rahu cu Jupiter în conjuncție în aceeași casă. Să știți că această combinație va aduce probleme de sănătate. Dar să știți că această combinație va aduce, deci trina respectivă, Rahu cu Jupiter, să știți că va aduce și lucruri bune. Vedeți voi, gemenii guvernează media, comunicarea, gâtul, expresia și fluxul de informație. Jupiter stă pe Dharma. Ce ai tu de făcut în lumea asta? Înțelepciunea spirituală și, bineînțeles, și învățătura vedică. De aceea am ales ca de fiecare dată când vă arăt ceva, să înțelegeți și cei care doriți într-adevăr să învățați astrologie vedică. Când Jupiter are intrat în Gemeni, cu Rahu în trină, deci trina respectivă pe care o vedeți, triunghiul, va scoate la iveală ceva extraordinar. Poate fi inteligența unui copil sau dedicarea oamenilor în spiritualitate, trezirea, cum s-ar zice, și nu în ultimul rând, intonarea mantrelor, care prin excelență este deținută de casa a cincea, de fapt, nu contează ce semn zodiacal este, casa a cincea, să știți că are de-a face cu educația, copiii, pentru că acolo stă în umbră undeva Jupiter. Și tot acolo este intonarea mantrelor. Deci cei care, bineînțeles, doriți să intonați mantre, doriți să faceți niște remedii, vă aștept cu mare drag pe Telegram, unde le aveți separate. Și puteți, bineînțeles, să le folosiți, să vedeți, de fapt, mantrele respective. Ce mai poate aduce? Marte, fiind însăgetător, aspectează Saturn. De ce? Marte întotdeauna, din cei care sunteți prezenți pe astrologie, știți că Marte aspectează întotdeauna poziția a patra, a șaptea și a opta. Deci, poziția a patra, începând de acolo de unde este el, numărați casele 1, 2, 3, 4. Deci aspectează pe Saturn. A șaptea aspectează pe Jupiter față în față și a opta, casa a doua a banilor.
Dar în același moment formează și un pătrat cu Jupiter retrograd. De ce? Pentru că se activează Rahu, deci Marte, Rahu, Saturn și Jupiter. Ce atrage? Veți vedea că vom avea de-a face cu multe cutremure, activitate vulcanică, se descoperă o nouă sursă de energie din adâncul Pământului. Nu uitați că Saturn e în Pești și tot ce ține de adâncul întunecat este legat de el. Și bineînțeles vom avea de-a face cu prezența lui Rahu de evenimente neobișnuite atmosferic, dar și cosmic. Ca să vedeți reacția în lanț, am să vă rog să fiți atenți pe 2 ianuarie 2026, când Marte se va alinia cu Jupiter și lucrurile se vor intensifica. Și este valabil pentru tot mapamondul. Și atunci veți vedea ce se întâmplă în lanț în fiecare țară. Punarvasu are o conexiune adâncă cu pământul și resursele naturale. Deci, vor fi niște acțiuni duse către resursele naturale și multe lucruri care se întâmplă doar pentru acele resurse. Într-o formă mai frumoasă, în ziua noastră, Punarvasu, să știți că sunt pisicile, femelele. Punarvasu este reînnoirea și este un nakshatra Vata, cei care fac ayurvedic, aer. Direcția de aplicare din centrul unui spațiu, că ești în casă, în țară, continent, este vest, nord și nord-est, de unde veți vedea o activitate intensă. Punarvasu ține de esoteric, scriitori în astrologie, profesii de turism și călătorii turistice, astronauți, aviatori, patrioți, parcuri, temple, călugări, restaurante, case în construcție, arhitecți și, în primul rând, educația, școlile în care cu siguranță veți vedea o mare schimbare. Pentru cei care aveți luna în Punarvasu, este bine să purtați rudrașca cu 5 muchii, pentru că deblochează chakra gâtului, previne problemele respiratorii și reglează glanda tiroidă. În privința rudracșelor, aveți informații pe grupul de Telegram, care, la fel, linkul respectiv este în descriere. Cei care vor participa la webinarul de pe 13 decembrie au posibilitatea de a câștiga o rudrașca cu 5 munchii în argint. Cu acestea fiind, v-am arătat în câteva cuvinte ce înseamnă Jupiter retrograd în această perioadă. Videoclipurile pe care le veți avea pe temă astrologică, să știți că cam așa vor arăta, pentru că vreau să înțelegeți. Puteți să intrați pe diferite site-uri pentru a afla care este semnul lunii voastre, ascendentul și, bineînțeles, al soarelui. Și în funcție de ceea ce aveți, puteți să vedeți singuri despre ce e vorba în tranzitul respectiv. Cu acestea fiind, vă doresc sărbători fericite, numai bine, la revedere și să depuneți un mic efort în a învăța pentru folosul vostru puțină astrologie. Numai bine, la revedere!